George Simion de ieri de la deschiderea anului școlar de la Liceul Gheorghe Lazar. Nu mă întreb nici ce a căutat acolo. Pe mine m-a deranjat faptul că s-a dus, că el s-a recomandat a fi un alt fel de politician decât toți ceilalți, dar s-a comportat ca și ceilalți. Nu m-a deranjat nici că l-a lăsat directoarea să vorbească, că am văzut că a fost o dezbatere întreagă, dar ce ar fi trebuit să-i facă? Să-l ia la bătaie? Anul trecut a fost domnul Câțu acolo, ca să fie foarte clar, să nu fie niciun dubiu, la același liceu. Domnul Câțu. Deci atunci nu s-a scandalizat nimeni că a fost domnul Câțu. Nu-l apăr pe George Simion sub nicio formă. Ar fi trebuit să facă cu totul și cu totul altceva, după părerea mea. Eu vreau să spun despre doamna director Ionela Neagoe, am vorbit astăzi cu dumneavoastră. Doamna directoare de la Gheorghe Lazar. Da. Am văzut că mulți au sărit, femeia n-are nicio vină. Absolut nicio vină și asta am încercat să-i spun la un moment dat, zicea că vrea să demisioneze. Zic că ascultați de la unul care a demisionat, n-aveți de ce, pentru că n-ați greșit cu nimic și toată lumea a spus că n-a greșit cu nimic, însă au sărit atât de mult din presă. Cum vreau să mai precizez ceva, în afară de doamna, un om deosebit, doamna directoare de la Gheorghe Lazar, pe care eu o apăr, o apăr și pe doamna directoare de la acel așezământ pentru copii din Vâlcea. Am auzit aseară o declarație a lui George Simion care spunea că în urma faptului că a rămas cu niște produse de la nuntă, le-a donat la un așezământ social și că s-ar fi făcut presiuni pe directoarea care a acceptat aceste donații să fie dat afară. Mi se pare o mizerie fără margini. Deci n-aveți scrupule. Ce vin au acei copii dacă s-au făcut? Ce contează de la cine s-au făcut donațiile? De atât de mici ați ajuns să fiți? Adică anul trecut când a fost Câțu la Gheorghe Lazar a fost bine? Acum că a fost George Simion a fost bine? Haideți să vedem ce a postat George Simion pe pagina sa de socializare de la acest eveniment, ca să fim corecți. Pentru că vreau să fie foarte clar. Nu vreau să mă alătur corului care a pornit un atac furibund la adresa lui George Simion. Dacă am să vorbesc despre el, am să vorbesc argumentat, cu probe și cu explicații clare. Și așa cum i-am dat dreptul să își spună punctul de vedere, repet, l-am invitat în emisiune, nu duminica asta, duminica cealaltă. Sper să onoreze invitația, până atunci să mă sune, pentru că n-am cum să intru în contact cu domnia sa și cu intermediar nu stau de vorbă. Haideți să vedem filmulețul postat de George Simion. terminat științe sociale și care astăzi ne-a făcut surpriza să vină la deschiderea noastră, care este deputat. Este vorba despre domnul George Simion. Cu o parte dintre voi mă știu de pe Facebook sau de pe TikTok. Sunteți foarte mulți. Sunteți norocoși față de mulți alți elevi de vârsta voastră. Sunteți într-un colegiu național de prestigiu. Singura dorință pe care o am și singura urare pe care o fac este să găsiți motivele mai mult interioare pentru ca după absolvirea Lazarului să rămâneți în țară. Mulți din generația mea nu mai sunt astăzi în România și asta este cea mai mare tragedie pe care națiunea noastră poate să o aibă. Ce vă doresc este să vă luați rolul în serios, pentru că peste 10, 20, 30 de ani de acum înainte voi veți fi generația care va conduce România. Așa că încă de acum, în clasa a 5-a, a 9-a, a 12-a, o responsabilitate mare este pe umerii voștri. Un an școlar fără probleme, fără școală online și cu cât mai multe bucurii. Acestea sunt imaginile.
Noi am prezentat ieri ce publicaseră cei de la Vice. Dacă ei au modificat, dacă George Simion a modificat, este problema lor. Știți care este concluzia mea? Și eu, de ce am luat această decizie să arăt imagine de la George Simion? Pentru că eu le-am văzut după ce am ieșit din emisiune de ieri. Am zis, dom'le, adevărul întotdeauna e undeva la mijloc. Or fi fost și câțiva care au zis, dar nu mi s-a părut că e așa. Dar seara când am ajuns acasă, am povestit, am văzut postarea unei prietene a emisiunii noastre, și spun numele, doamna avocat Eliza N. Corbeanu, care a tot fost invitată la noi emisiune și am încredere totală în domnia sa, care a fost acolo în calitate de mamă, de părinte. Și sigur nu o bănuiesc de simpatii pro-Aur și pro-George Simion. Și a fost extrem de corectă și a spus, dom'le, am fost acolo. Nu l-a huiduit nimeni. Dimpotrivă, unii l-au și aplaudat, au și făcut fotografii și atunci am luat decizia să arăt și această parte. Mai departe decid telespectatorii. Că sigur că acum unii vin și spun, după părerea mea, în funcție de simpatii și antipatii, ce s-a întâmplat acolo. Dar aș vrea să fim corecți în parte și vreau, domnule Iacob, am vrut neapărat să ne distanțăm de această campanie care a pornit. Nu vreau să mă alătur și le spun ceva celor care au inițiat această campanie. Am suficientă experiență în domeniul politic, am lucrat ani de zile în zona politică. Tipul ăsta de atac și de campanie nu îi face rău, nu face decât să întețească mișcarea. Atenție mare la ce faceți. Sau poate că asta vă doriți? E o întrebare. Domnule Iacob, vă rog. Da, dacă duci minciuna în curtea școlii, ea se întoarce foarte pervers împotriva celui care o face. Pe mine m-a surprins discursul domnului Simion. A fost în nota zilei, nu n-a dus-o în zona politică. Ok, el știe să fie și inspirat și neinspirat, așa sunt politicienii. Dar fiul meu a terminat cu un an înaintea domniei sale și mai avem profesori și cunoscuți acolo și la fel, am fost curios. Au tot spus acolo? clar. Tot acolo Tot a terminat acolo. fiul tău? Da. Dom'le, dar Un an trecut când după a el. fost domnul Câțu. Și nu, dar au spus, dom'le, nu. Și partea haioasă e că asta îmi spunea unul din profesori. Zice, domnul Iacob, stau copiii să asculte vreun politician sau vreun alt politician. Să știți că la el, pentru că a zis că a fost la Lazar, chiar au fost puțin curioși un pic și mai știau ei, nu mai știau. Dar zic, oameni buni, când vin politicieni și vorbesc, știți și noastră, ei vânzolează acolo, pe vorbesc, copiii din generațiile actuale nici nu interesează, nici nu se uită la televizor, nici nu știu cine sunt. Mie mi se întâmplă de foarte mult, mă întreabă copiii, dar cine e ăsta? Dar cine? Că mă aud pe mine Anca, că ce ai spus vorbesc. tu dinainte. Manipularea, jocul ăsta s-ar putea să-i facă atenți pe copii. Da. Pe copiii din Lazar, pe copiii din altă parte. Stați un pic, adică ce? Și să nu uităm. Copiii de multe ori au fost angrenați și adolescenții în niște mișcări politice extreme. Nu vreau să zic că asta face Gheorghe Simion. Dar George Simion, hai să nu ne mai tot jucăm cu lucrurile astea, că mai e responsabilă. Din punctul meu de vedere, politicienii ar mai trebui să calce în curtea școlii la începutul anului școlar. Exact. Trebuie să mai meargă. Copiilor nu le pasă. Pentru cei de la putere, George Simion este un rău. Da? Dar eu zic că George Simion, la ora asta cel puțin, e un rău necesar. Și un rău necesar care, din păcate, ar trebui să fie mai mulți de genul ăsta. Știți ce simt eu? Ar trebui să existe opoziție. Domnul George Simion nu face opoziție în adevăratul sens al cuvântului. Despre asta este vorba. Exact. Asta este marea problemă a României în acest moment. Nu avem opoziție. Cât privește USR, eu de asta l-am luat la întrebări pe domnul George Simion. Apropo de faptul că începe să arate ca toți ceilalți politicieni, cu sponsorizările de la nuntă, cu oamenii care sunt în spate și care au legături cu serviciile, cu faptul că nu face opoziție. M-aș fi așteptat astăzi să vorbească despre ce se întâmplă cu legile justiției. L-ați mai văzut astăzi că l-a întrebat pe domnul Virgil Popescu cum se plătește de 124 de lei factura la energie? Poate